E bine. Trecem la un alt rit. Mergem pe muzică populară. O invit alături de mine pe Budariu, Claudia. Claudia, vino că publicul te așteaptă. Bună seara, Claudia! Ce piesă vei cânta tu pentru acest minunat public? Succes! Să
You wouldn't be there long. My love wouldn't be long. We wouldn't be staring out the window, which way the wind blows. You would be loving me, holding me, treating me better than before. Yeah, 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 you would. Yeah, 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 you would. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Rockstar rap, see you making up those are all the black card. I be getting real fucking friendly with the racks, man. And I don't need no car, get the ring I ask you. Rap see me up in the vicinity and flash me. I'm the definition of definitive and catchy. The boy feels bigger, quicker, slicker. Raw, I'm a London, it's a taxi. Da, vreau să mai am puțină lumină, să mai pot să povestesc ceva. Rog la jur să verifice, e un lucru important, pentru că poate unul dintre simpatizanții voștri se află în eroarea despre care o să vă spun. Rog jur să verifice dacă participanții sunt în ordinea în care o am eu pe foaie. La numărul 1, Zaharia Veronica cu Tauciu Cristian. La numărul 2, Bahnă Manuela cu Râmbu Eduard. La numărul 3, Smochina Alexandra cu Costiuc Nicu. La numărul 4, Agafiței Alexandra cu Ignat Poptan. La numărul 5, Pereșteanu Oana cu domnul Amarinei Iulian. La numărul 6, da, îmi cer scuze pentru că chiar se vede Amarie Iulian, îți mulțumesc foarte mult. La numărul 6, Siminceanu Simina cu Matei Denis și la numărul 7, Alupoaia Andreea cu Petruță Dragoș. Așa este? Perfect. Acum vom avea un moment special. Special sunt toate. O pantomimă realizată de cei mai buni tineri în domeniul din liceul pedagogic. Aplauze!
Vine poliția, ascultă totul, mă rog, vreau să o ia. Între noi se trăi, cu doctor și cu și te ia. A doua oară despre cazul ce era goală. Așa, mă! Ia mai de jos, te poate și dă-i tare! Ai fost vreodată obligat de maică ta să faci curat, să scoți mohanci din picioare când te sui pe pat? Îi noroi afară, nu intra încălțat, că te pocnesc. Of, când îmi amintesc, amintirile mă chinuiesc. Hai, cere tot ce vrei, cere tot ce vrei. Știi că-ți fac pe plan, cum o fac de obicei. Banii zboară, banii zboară, banii zboară, banii. Hai în Mercedes, hai în avion și la soție să-ți bag 1 milion. Eu am iegat cât de mult la fondul meu. Hai să rămâi la mătata tău. Hasta la vista, baby. Băi, inteligent! Oare ce pe primul loc, am dragoste sau noroc? Oare ce pe primul loc în viață? Când ai dragoste, n-ai bani, când ai bani, ai și dușmani. Oare ce pe primul loc în viață? Am atâtea surprize plăcute, așa-și trăiesc seara ta. Asta e țara tuturor imposibilităților. Dacă ai bani, poți să umbli liber prin pușcării. Dacă nu putem să schimbăm lumea, măcar să-i dăm foc. Felicitări lui Șnean Adrian, Macovei Marian și Gabriel Remo! Mă întreb dacă nu vor să vină la teatru, la Iași. Vreți? Probabil. Asta e un semn bun. Trecem la un alt ritm. De fapt, nu că trecem la un alt ritm, pentru că l-am mai întâlnit. Mergem la populară. Perfect. 10 puncte. La populară vom avea pe Iosub Mădălina cu Sârbate de Măr. Mădălina, unde ești? Bună seara, Mădălina. Am înțeles că ne vei cânta Sârbate de Măr? Da. Ești pregătită? Da. Ai nevoie de aplauze? Da. Ai nevoie de aplauze.
Succes! Astăzi se pare de bun, de copilul meu plăcut, de copilul mic rău plăcut. Hai să facem roată, dacă să jucăm roată, dacă să jucăm așa altă roată. Astăzi se pare de bun, de copilul meu plăcut, de copilul mic rău plăcut. Hai să facem roată, dacă să jucăm roată, dacă să jucăm așa altă roată. Sărbătoare și răsună muzica, e bună la cățată pe inima. Sărbătoare și răsună muzica, e bună la cățană de inima. Zi așa ca altă dată, eu să joc din parcă sfată, eu să joc din parcă și fată. Că dacă mă gătesc pe tot, nu mă dau pe șapte fete, sau că nu mă dau pe șapte fete. Zi așa ca altă dată, eu să joc din parcă sfată, eu să joc din parcă și fată. Că dacă mă gătesc pe tot, nu mă dau pe șapte fete, sau că nu mă dau pe șapte fete. Sărbătoare și răsună muzica, e bună la cățană pe inima. Astăzi se pare de bun, de copilul meu plăcut, de copilul mic rău plăcut. Hai să facem roată, roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Astăzi se pare de bun, de copilul meu plăcut, de copilul mic rău plăcut. Hai să facem roată, roată, să jucăm ca altă dată, să jucăm așa ca altă dată. Sărbătoare și răsună muzica, e bună la cățană pe inima. Sărbătoare și răsună inima, e bună la cățană pe inima. Asta-i sârba din bun, dedic copilul meu plăcut, și așa. Mulțumesc! Urmează un dans plin de energie realizat de trupa Evolution, iar în următoarele momente vă veți pregăti să-i vedeți pe concurenții noștri la proba de seară. Aplauze! I'm young money, I'm cash money. If we could buy time, I spend my
Executive branch, blowing smoke like a player. Yeah, in the club, yes, it cracks. Cute little mama, but they stack the backs. Smoking purple. You in doggy world, come and join the circle. I break down herbal till I move like a turtle. When money gets green and my Porsche's turtle. In hot pursuit, come rock with Snoop. Ladies are loyal, the bodies be true. I'm in the game for real, it pays to chill. I walk in the club and they front the bill. I'm the big dog, best beware. You coming with me if you stop and stare. She'll be on my team, in my car, on the way to the spot. Yes, you are. Toasting up, toasting up. And when we done with West Coast and love, crescendo, blowing endo. How much for the dog in the window? Yeah! Everybody in the club right now! What's up? If you standing around, what? You need to get the fuck out of here! Get out! Cause when we come in the club, what's up? We like to get fucking crazy! Crazy! You know what? Let's freaking lose it! Get out of your mind! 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 O să vă reamintesc juriul, v-ați plictisit, e foarte multă liniște. Cam da? Să vă spun un avantaj. De aici pot să citesc pe buzele voastre. Multe lucruri nu pot să le spun la microfon, ceea ce citesc eu pe buzele voastre, dar în general se citesc lucruri de susținere, nu? Așa. Jurul din această seară, numărul 3 și numărul 2, ca să știți pe cine trebuie să mituiți. Așa. Mâna. Bun. Director adjunct, profesor Țibichinelu, profesor Câșlariu Oliviu, profesor Parade Laurențiu, profesor Nemțuc Alina, profesor Macovei Laurențiu, doamna profesoară Manulache Roxana, doamna profesoară Melniciuc Cătălina, Enuța Alina, Miss Preuniversitaria 2011 și Iacinski Ciprian. Așa, am mai pus ochii pe cineva. Ce am avut până acum? Am avut proba de zi? Am avut-o? Am avut-o, da? Proba sport? A fost. Ce urmează? Proba de seară? Alexandra, proba de seară? Proba de seară plină de stil și de eleganță. Sună foarte bine. Să primim participanții noștri pentru proba de seară. Lauciu Cristian,
participanții noștri și mă rog să-i aplaudăm cum se cuvine. Aplauze pentru perechea numărul 4! Perechea numărul 5! Perechea numărul 6. Și perechea numărul 7. I-ați cunoscut pe participanții noștri la proba de seară. Însă vreau să fac un pact cu voi. Pentru că au emoții și noi țipăm mai mult către ei decât să-i încurajăm, rog ca... Nu, tocmai asta vreau să spun. Haideți să-i aplaudăm cât de tare putem, de fiecare dată, și să încercăm să nu mai vociferăm, să nu mai țipăm la ei. Astfel, la proba de vals, țin foarte mult să aud numai aplauze și dacă scăpăm și de un fluierat, ar fi ideal. Urmează după această probă de seară Marco Alexandra și Cassandra Alexandru, Little House. Aplauze!
Mai schimbăm puțin ritmul cu ajutorul colegii noastre, Ticanu Manuela, care vă invită la o horă moldovenească. Încurajați-o, vă rog! Felicitări, Manuela! Și vreau să vă reamintesc, dar la cine, Doamne, este acel fluier foarte frumos? Așa. Sponsorii din această seară, pentru că probabil cel cu fluieratul s-a gândit la mine și se mai gândește. Sponsori: Powerline, Salon Bella, Pizzeria Magic Land, Florăria Iza, Florăria Matlola, îți mulțumesc frumos, Bete Studio, fotografii profesionale și gazeta bete.ro, unde vom găsi pozele din această seară. Millennium Gym, Magazin Andra, Salon Cuben Style, Adis Gym, PNL, Salon Betty, personalizări Powerline Printing, insula cadourilor personalizate, Salon Hermosa, Salon Ana Marie, CNA, sponsorul care ne-a oferit și cele două manechine. SC Lilia SRL, Aldi Libi, Club Coma și Club City Center Club. De sponsor v-am spus, acum o să urmeze proba de vals, de dans și vreau să pregătim acea surpriză pentru participanți și pentru juriu, să-i aplaudăm și nu să fluierăm pe fiecare pereche. Mulțumesc!
Veronica și Tauciu Cristian. Perechea numărul 2, Bacru Mihaela și Rându Eduard. Perechea numărul 3, Smochina Alexandra Costur Micu. She was just a girl. She expected the world, but it fell away from her reach. So she ran away to the sun. Every time she closed her eyes. Perechea numărul 4, formată din Agapițe Alexandra și Ignat Bogdan. Perechea numărul 5, Pereșteanu Ioana și Amarie Julia. Perechea numărul 6, formată din Smirceanu Simina și Matei Denici. Perechea numărul 7, Alufoie Andreea și Petriță Dragoș. Aplauze pentru toți concurenții noștri. E ultima oară când îi vedeți pe scenă. Aplauze și felicitări. După această probă, rugăm juriul să meargă să delibereze. În continuare, frumoasa noastră colegă Luminița Andruc ne va încânta cu două melodii pline de iubire. O așteptăm. Faceți puțină gălăgie pentru concurenții care
și momente poate neplăcute, însă îmi cer scuze de ceea ce s-a întâmplat, chiar ce s-a întâmplat, că nu am fost atent. Ne-ați aplaudat destul, nu? Haideți să ne luăm revanșa pentru că are nevoie de sprijinul nostru, ținând cont că nu e plăcut. O să visez toată noaptea fluieratul ăla, îl ador. Îl ador. Da. Vedeți, peruța asta o dau cadou cuplului care mi-aduce toate fluierile din sală. Da? Bine, promit că o dau cadou. Trecând mai departe, vă spun că îl vom avea în fața dumneavoastră și în fața mea pe Rață Florin și Țurcanu Ionuț, melodii populare, iar după acest moment îl vom avea din nou pe Răzvan Stor.